Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o pacientă care este o cunoștință și mi este foarte dragă. Ea s-a prezentat la noi în situația asta, doar cu 3 dinți pe partea din față, ea având și o proteză scheletată și o proteză parțială care tot timpul îi făcea răni, astfel încât ea nu reușea să se alimenteze corect și nici estetic nu arată, să zicem, prea bine. Aceasta este radiografia pacientei de care v-am povestit. A decis să își pună pe partea de sus, pe partea maxilară, 6 implante, realizate de colegul nostru chirurg, domnul dr. Mihnea Popescu. Așa arată situația, arată impecabil, aș spune eu. Urmează să-și facă și partea de jos și în continuare o să vă arăt lucrarea provizorie care a fost aplicată aproximativ la 24 de ore de la intervenția chirurgicală. Așa arată pacienta cu lucrarea provizorie la 24 de ore de la chirurgie. Eu zic că arată foarte bine. Și așa arată pacienta cu lucrarea finală după 6 luni. Pacienta a primit o lucrare din zirconiu și titan, arată impecabil și foarte natural. Este mulțumită și și-a recăpătat din nou zâmbetul.